Salut! Pentru cei care vreți să mă înjurați în comentarii, asta este, nu-i problemă, mi-asum. Până acum m-am ferit să dau verdicte și vis-a-vis de alegerile astea, să-mi spun eu părerea. N-am vrut să influențez. Asta e, fiecare votează cu cine vrea, fiecare are alegerea lui. Chiar nu am vrut. Și oricum nu sunt eu așa important în online încât să conteze părerea mea. Au fost alegeri, s-a votat, v-ați mai liniștit, ne-am mai liniștit. Și acum urmează 26 mai. Zi în care un tip ne cheamă la vot, ne cheamă la proteste, dar el nu poate veni la proteste, că va fi arestat. Bă, voi înțelegeți despre ce e vorba. Eu n-am treabă, fratele meu, cu politica, nu mi-am implicat prea tare, dar nu e foarte greu să-ți dai seama de manipulare și de cât de proști ne cred unii politicieni, care, să fie vorba între noi, n-au, hai că fumezi și te uiți pe telefoane și n-ai treabă cu condusul. Că sărim de la una la alta. Da, păi cât de prost ne crede ăsta pe noi? Cum, mă, ieșiți voi și duceți-mi mie luptele. Bă, frate, nu-i corect. Nu e corect și o poate vedea și un copil de grădiniță treaba asta. Cum adică ieșiți și duceți-mi mie luptele? De ce? De ce? Bă, am pretenție de ceva? Da, fratele meu, ies primul la luptă eu și voi urmați-mă. Dacă chiar cred că se poate face ceva prin lupta aia. Și mi-asum. Mă arestează, nu mă arestează, na, fiecare și asumă. Dar unul la mână, ce luptă? Ce luptă? A fost vot, prin vot s-a hotărât, gata, la revedere, drum bun. Faptul că unul nu știe să piardă mă trimite pe mine în stradă. Pe voi. E corect? Ieșiți voi la luptă că eu nu pot să ies. Bă, suntem nebuni, mă? Bă, chiar așa, bă, ești voievod, ești, mă, în fruntea oștirii, cum făceau voievozii. Ești, fă-ți treaba, fă-ți, fii, implică-te. Nu ieșiți voi la luptă, păi voi așa faceți, mă, mâncava-și gura voastră. Ăștia care mă urmăriți, toți oamenii, toată comunitatea, toți românii. Eu trimit pe altul la muncă în locul meu? Ha? Se duce altul în locul vostru să vă ducă copiii la școală, să vi ia, să aibă grijă de copiii voștri, de nevastă. Hai, bă, să lăsăm prosteala asta, mă, fratele meu. Cum adică ieșiți voi la muncă, că eu, la luptă, că eu stau închis, că poate mă arestează ăștia? Păi asumă-ți, bă, nene, dacă lupți pentru un ideal, până la capăt. Asumă-ți, nu doar vorbe, că tu ești doar vorbe, fapte zero. Băiatul ăsta eu nu simpatizam pe Nicușor, dar sub nicio formă înainte. Mi se pare un tip moale, mi se pare, chiar dacă e un tip educat. Dar băiatul ăsta m-a făcut să-l simpatizez, mă, fratele meu, că nu e numai gugumănie a făcut. Parcă a vrut să nu fie ales președinte. Puteți să ziceți oricare prin comentarii, să înjurați, să cutare, să faceți ce vreți voi. Îmi asum că mi-au înjurături. Și oricum YouTube-ul nu postează înjurăturile alea grave. Și asta este. Niște înjurături în online sunt niște înjurături în online și atât. Dar te duci în Franța și latri pe ăia. Ăia ne-au dat bani și ne-au dat susținere toată viața lor de când ne știm. E sora noastră cea mare, Franța, care ne susține. Cum? Candidezi pentru altul? Hai, înțeleg, a fost nebunia aia cu Călin Georgescu, a ieșit lumea în stradă pentru ăla. Dar tu candidezi pentru ăla? N-am înțeles-o pe asta. Cum adică? Candidezi pentru un prieten. Nu vii la dezbateri, la șitate. Vino, bă, nene, la dezbateri să vedem. Vino om cu om să vedem ce ai în creier. Nu te duci tu la Popânzălești să-l pui să apari pe o scenă în nu știu ce oraș din Polonia sau nu știu ce. Vino, bă, la dezbateri dacă ai un cuvânt de spus. Vino, spune-ți punctul de vedere. Făi, luptă pentru asta. Și acum punctul culminant. Ieșiți voi în locul meu la protest, că eu am o treabă.
Bă, numai gugumănii facem omul ăsta. Parcă n-a vrut pe mine mă duce la gândul că chiar e pus de cineva ca să... Chiar e pus așa mână-mână cu alții ca să fie și el acolo, na, mă rog. Dar numai gugumănii face. Cum e posibil, mă, fratele meu? Ieșiți voi, că eu nu ies la proteste. Băi, dar ce rușine mi-ar fi, mă, să spun cuvintele astea. Cum adică, mă, să-mi fac altul treaba? A? Cum adică să-mi fac altul treaba? Păi se vede, mă, că ăsta n-a muncit, că m-am uitat și în trecutul lor. Se vede că ăsta n-a muncit o secundă în viața lui. N-are o oră pe cartea de muncă. Duceți-vă, fraților, dacă vreți. Să vă luați rupere de oase, să vă împingeți cu lumea, să vă luați gaze lacrimogene. Pentru altul, că v-a spus unul, că el vă îndeamnă să ieșiți în stradă, dar el nu e acolo. Nici el, nici celălalt. Băi, dar ce rușine mi-ar fi, mă. Bă, dar ce manipulare crasă, mă, ce chiar așa, mă, fratele meu, să fii de laș ca om, să chem pe altul să-ți facă treaba. Să-i spui altuia, ieși, mă, la proteste, că eu nu pot, că mă arestează. Păi protestele pentru cauza susținută de tine, mă. Tu ești șeful cauzei, tu ar trebui să fii lider. Și tu ce faci? Nu ieși? Cum adică, mă, ce comportament e ăsta, mă, fratele meu? Ce comportament e ăsta, mă? Eu nu ies la proteste că mă arestează ăștia. Păi, oricărei mulțimi îi trebuie un lider. Unde e liderul? Liderul se ascunde că îl arestează ăștia. Stă pe live pe TikTok frumos și prostimea iese și luptă pentru el. Ce dume sunt astea, mă, mâncați aici gura ta? Chiar așa crezi că prostești o Românie întreagă? Cu dumele astea de 2 bani. Cu lașitatea asta extraordinară să iese alții la proteste pentru tine. Băi, dar ce rușine mi-ar fi, mă, să fiu om de ăsta. Băi, dar ce rușine mi-ar fi, mă. Aș intra în pământ de rușine, băi, fraților. Rămâne la alegerea voastră. Ieșiți, nu ieșiți. E treaba voastră. Eu unul n-aș ieși nici bătut. Pentru unul care mă îndeamnă așa de undeva de pe TikTok. Du-te, bă, tu, săracule, la proteste, sclavule, că eu stau și mi-au beneficiile după aia. Bă, nu ție, mă, rușine. Așa că eu o las la aprecierea voastră. V-am zis să-mi asum înjurăturile din comentarii. Asta e viața, dar trebuia să-mi spun opinia. Până acum am zis, hai, mă, lasă, fiecare să-și vadă de votul lui și fiecare votează cum vrea. E o țară liberă. Nu mă bag în voturile oamenilor. Dar chiar nu se poate. Asemenea mârlănie. Chiar e ieșit din comun. Cum adică, mă? Pe mie îmi conduce altcineva mașina, mă, mâncava-și gura voastră să-mi iau eu banii și să-mi ating interesele și să-mi ating scopurile. Când am fost pe comunitate, mi-a condus altcineva tirul, mă, mâncați-și. Eu să-mi iau doar banii. Voi când vă duceți la job, iese altcineva la job, voi când faceți un protest, care sunteți prin sindicate, care faceți proteste, iese altcineva în locul vostru, mă, mâncați-și. Chiar așa, mă, nu ne asumăm nimic și vrem să fim președinții unei țări. Mie mi se pare cea mai mare dovadă de lașitate. Ești la proteste în locul meu. Nu vă e, bă, rușine. Atât am avut de spus și mi-asum tot ce am spus. Lașitate extremă din partea unui om care îndeamnă la proteste. V-am salutat, să fiți sănătoși.